E. Mamă, știi cum este, frate, asta? Nicule, l-am văzut cu Ali pe internet. Eu l-am dat. Asta, singură. Le dai și pe ăsta? Le dai și pe Pantera? Mă dai și pe mine, că joc și eu, da? Dă dragi, nu juca care. Mă! Uite mai bine, bă, la lumină. Dar date la lumină asta, mă, la lumină. Mămică! Vrea să dea la lumină! Deci, reverică. Bine, că nu vede toată țara cu tanto. Nu vede toată țara cu tanto. Hai, bă, Pantera, pe sistem! Hai, bă, Pantera, du-te la lumină, n-auzi. Dă-te cu așa! Dă-te, tanto! Și mă, să se dea măt așa, să-l filmează pe el. Dă-te, bă, așa! Lele, dă-te așa, că-l filmează pe el. Hai, lăsă-mă să filmează și pe ea. Păi și dacă lasă-i de pamul pe internet. Pamul tu ai văzut. Păi da, nu prea să vedeți cine este, doar umbrele. Dă-mă cu de la ăla, dă-i cu prismul. Păi nu, tu merge doar cu pașportul, nu mai vorbi. Mamă, ce ori. Ce frate, ce scuze fac ăștia. Ce original, cu ia uite. Na! Mai mai așa, Pantero! Băi, nebun, bă! S-am bătat, bă, Cipriane! Aveți să fii cu... Da, pe YouTube! Uite-te, bă! La lumină? Lasă că vine înapoi! Trecut! Ia-o pe mine, frate. Acele nu mă came cu două. Dar nu să filmezi aici. Da. Intrați la tine e bine, că putem să mă joc eu. Să mă buci să mă joc. Bravo, Băi, nebun! Hai, Pantero! Pantero, dă tot ce poți! Uită-te și la telespectacol! Dă-te mai la lumină, băi! La lumină! Mai la lumină! Așa? Du-te, mă, cu mai la lumină! Nu, mă, nu cum! Da, uite, mai la lumină! Da, uite, dă-te mai la și baterea. Să-i dai, mă, pe internet, ăla. Da? Ce se zice? Așa ceva? Da, pe YouTube. Ce e ăla? Am dat pe internet. Alin e la internet, tot internet la toată țara. Toată globul. Nu pot o globul. Toată țara. Ce faci asta, voi? Sau chiar de nu poate vrea acum. O să știi ce să te auzi pe tine. Da, bă, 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 joacă Marchele! Nebuna! Stai tu, masca! Nu, că se vede doar umbra. Hai că bate la mâine tot colțul! Mâine! Da, mă! Ia că mor! Ah!
De ce îți plădă gură? Hă? N-am luat gura, ai păr. Nu are că e sau nimeni. Îi dai tu un an gură să fac un pic. Hai să te văd. Hai, păr! Uite mă duc! Ca să le-au știu. Stai așa. Stai așa că le-au știu. Hai, da! Bravo, Marcele! Pune-l reflectorii pe el! Nu să vedem. Bă, ține-mă la ternav, la picioarele lui! Mai puțin, nu? Ia uite-l, mă! Bă, Marcele, pune la tenea mai aproape să se vadă! Să vedem plantă. Așa, mă! Și uite-te! Hai, tanțuri, mai ieși în show, să-i trepa. Hai, gata, n-a fost cum să fii bateria pe aici. Să te de acolo, așa, uite murea. 6 minute, Nicule? Cine zice? Cine te mai va ia? 6 minute. Poate voi să mă de mână, dar frați, nu la alții, Mai încolo mă puneți pe mine. Da, mă, Nicule? Și pe ăsta am vrut să mă uiți de dracu. Amândoi, mă, amândoi. Amândoi. Mai poate. Amândoi am vrut să facă de fuge mai repede. Marcele, intră în joc, că nu mai ești. Marcelo, dă-te mai coa, mai la lumină. Da, mă, unde e? Mai la lumină. Mai. Așa. Stop!